Vreau să fie online. Google, pe asta fac. Asta fac. Dar de luni, deci voi credeți că de pe 15 mai o să fie permis să ieși din țară? Să ieși din... Eu pot să vă garantez 100% că nu. Eu vă garantez 100% că nu. Dacă mă credeți bine, dacă nu mă credeți iarăși bine. Iohannis ce a zis? Care dintre voi e de acord cu măsurile pe care le-a luat România în momentul de față? Vă întreb așa ca idee, că-s curios. Da, și eu cred că măsurile pe care le-au luat oamenii sunt destul de bune. Care e situația în Europa? Care e situația în Franța, în Spania, în Italia, în astea? Îmi ziceți și mie? Sunt măsuri normale ca în orice țară. Da, ca în orice țară civilizată. Deci considerăm acum am ajuns să vorbim despre faptul că România este într-adevăr, dragi prieteni, o țară civilizată. Bă, și eu sunt de părere că România se descurcă destul de bine în ceea ce privește treaba asta. La Ryanair era treaba cu scaunul. Ce fază cu scaunul era? Că nu știu. Poate mi explicați și mie să înțeleg. Ce fază cu ce scaun? Eu în România deja le-am găsit o regulă. Măsuri. Ce vi se pare că măsurile nu sunt bune? Măsurile care s-au luat? Mi se pare că măsurile care s-au luat în România sunt... Bă, uitați-vă și voi la celelalte țări. Mi se pare că stăm destul de bine. Nu se schimbă nimic. Se vește o măsură, eliminarea scaunului din mijloc. Nu se va elimina niciun scaun din mijloc, mă stați liniștiți. Măsurile sunt moarte de 3 ani. Aha. Nu se va elimina nicio măsură de genul ăsta. Stați super liniștiți. Eu vă garantez. În România nu s-au făcut suficiente teste. Ce înseamnă că nu s-au făcut suficiente teste? Câte teste avem acum în țară? Școala online, anul școlar se va termina pe 12 iunie. Nu știu. 120.000 de teste. 120.000. Nici nu dau seama dacă e mult sau puțin, frate. Să mor. Uite, bă, ce alunecă sărăcie asta. Hai să zic faza, însă cele brașovenii țigane și-au zis că dărâmă primăria dacă nu se dă de mâncare. Da, frate, și ce vrei? Ce vrei să faci, Biga? Ce poți să faci la chestia asta, Biga? Ăsta e, n-are niciun sens să comentezi la chestia asta, știi? Nu ai cum să te iei de treaba asta, știi? Asta e țara în care ești. Țara în care suntem, pana mea. Au o grămadă de nebuni care vin și care au făcut o grămadă de probleme. Nu am nimic cu ei. Cum să nu ai nimic cu ei, frate? Eu am cu ei. Când te tunzi. Sper să se repete anul școlar, sincer, să n-am că se strice bacul. Chiar care e faza cu bacul? Ce se face până la urmă cu bacul? Presupun că seamănă, nu? E stupid, bă, să faci bacul. E stupid de tot. Astea sunt niște chestii sub 100 de euro. Da, frate, nu o să mergeți nicăieri. Terminați, nu se va călători nicăieri. Nu o să meargă nimeni nicăieri. Ascultați-mă pe mine că eu știu bine de tot ce vă zic la chestia asta. Nu o să plecați nicăieri. O să călătoriți în țară. Deci pregătiți-vă să călătoriți prin țară, dacă vorbim despre călătorit, da?
orice măsură pe care au luat-o va fi prelungită de încă 700 de milioane de euro, credeți-mă. Se dă aceleași dată bacul. După nu se va putea ieși nicăieri până la finalul anului, credeți-mă. O să vedeți, ascultați-mă aici, țineți minte live-ul ăsta pe care îl facem și pe 22 vor renunța la BAC și fac poc la Brăila, auzi, în UK totul e cenzurat. Se dă între 2 iunie și 12 iunie. Bine, dar BAC-ul se poate da ce drept, pentru că ăștia de-a 12 sunt mai pregătiți. Ăștia de-a 12 e ceva mai ok, dar ce faci cu ăștia mici? Ce faci cu școala online pentru ăștia care sunt clasa a doua, a treia? Ce faci cu familiile care au câte 4-5 copii? O să vă explic eu în care este, din punctul meu de vedere, cea mai bună soluție. Te duci într-o școală, o școală în care să zicem că sunt 1000 de elevi, spunem așa, da? Dintre aia 1000 de elevi, să spunem că 100 sunt în clasa 1, 100, 200 în clasa a doua, așa. Te duci frumos la toate clasele întâi și zici, domne, din clasele astea, sunt 4 clase, cât puteți să faceți de acasă? Și o să zic că de acolo să zicem 80 de copii. Pe aia 80 de copii lași să facă de acasă și pe aia 20 îi distribui în clasele alea astfel încât să ții cont de regulile de distanțare socială. Aia e cea mai bună variantă. Grecii se gândesc să ceară vara turiștilor pașaport de sănătate. Salut, Marius! Haideți ca să vă explic ceva, să înțelegeți cât se poate de bine. Voi, în principiu, când vă uitați la știrile pe care le vedeți, voi vă uitați doar acolo local, că atâta vă interesează. Vă interesează ce e în România și două țări de lângă, care în principiu vor merge spre aceeași ideologie pentru că vorbim cât de cât de Europa. Eu, pentru că mă gândesc că vreau să plec undeva, eu mă uit la absolut toate țările de pe această planetă. Puteți să criticați cât vreți voi, nu se va călători nicăieri. Toate deschiderile de țări se vor face din interior, ca o ceapă, din interior, cum îi zice, filă cu filă se va face chestia asta. Nimeni nu vrea, de ce riști să distrugi nucleul țării doar pentru că lași tu ca oamenii să intre? Nu se va întâmpla chestia asta. Deci vă spun cât se poate de clar că astea sunt niște adunări nenecesare de oameni, v-am folosit cuvântul ăsta de o grămadă de ori și o să vedeți în timp că am dreptate la treaba asta. Pe cred că și alte țări vor aplica ceva de genul, s-au pus pe anul ăsta nimic și apoi de anul vor cere documente. Eu cred că anul acesta cine va călători, va călători o anumită categorie de oameni, de exemplu cum sunt eu. Da? Eu sunt o persoană care asta face. Eu, de exemplu, pot să mă duc foarte liniștit, să zicem, în Coreea de Sud, să stau 2 săptămâni în carantină acolo. Oamenii care se duc în vacanță nu o să reușească chestia asta. Deci nu se va întâmpla treaba asta, orice fel de măsură pe care ei zic, domne, o să fie de pe 15, o să fie de pe 15 iunie, o să fie de pe 15 iulie. Oamenii nu pot să vină să zică ție, vă băgăm în carantină, facem lockdown 6 luni. Zic că fac lockdown o lună, după care încă o lună, după care încă 2 săptămâni și se relaxează ușor. Luați așa cât se poate de clar. Cât timp a trebuit din momentul în care virusul a apărut ca România să spunem să ajungă în situația asta? Cât timp a luat? 2 luni? 3 luni de zile? Stai în situația asta 2 luni, 3 luni de zile și pămăsești în situația asta încă 2-3 luni de zile. Nu se va întâmpla niciun aspect al acestui proces de intrare în carantină, păstrarea carantinei și ieșire din carantină. Nu se va întâmpla printr-o singură măsură. Vor fi măsuri graduale. Așa. Ideea este că, uite, mă uit la mine, da? Mă uit la mine. Faptul că a venit criza asta mă va face să regândesc puțin lucrurile altfel. Dacă înainte cheltuiam niște bani aiurea în fiecare lună, 200, 300, 400 de euro pe lună, pe gadgeturi, pe mâncare, cumpărat prostii de la magazine, acum nu o să mai facem treaba asta. Dacă de mâine se deschid mall-urile, voi nu o să vă mă uiți la mall să vă cumpărați haine. De mâine. O să te gândești, bă, hai că pot să stau și cu hainele pe care le-am acasă. Ce faci cu simptomatici? Păi nu, boss. Testarea masivă se va face unul la mână în țări ca România, se face numai la graniță. Nu se va face testare masivă în țară. Asta cu testarea masivă în țară în România, hai să luăm câte țări testează masiv. Statele Unite, Coreea și Germania sunt țări care testează masiv. Da? Cei mai mari vor pregăti scena pentru un singur guvern, o singură religie. Bine, acum haideți, vă rog eu frumos, ăștia care ați intrat aici, hai să nu fim paranoici, frate, asta vă rog. Ești la curent cu... Nu mă uit la Asia Express, nu mă interesează Asia Express. Nu sunt fan Asia Express. Tunde-te, o să mă tund. Cătăleni din Columbia când pleacă avioane. Până pe 30 mai nu pleacă nimeni de aici. Până pe 30 mai nu se pleacă de nicăieri în nicio direcție.
Manea Cătălin, cum donezi 100 de euro? Păi pe și de 100 de euro. Au băgat zborul din iunie. Dacă ei spun că sunt din iunie, cumpărați-vă voi zboruri ca până să stați un an de zile să vă luați bani înapoi. Nu o să reușiți nimic. Nu vă cumpărați niciun zbor de nicăieri acum. Nu vă luați bilete de avion. Vă rog eu, mule tot. Dacă vreți să fiți deștepți, ia-ți amintești și tu lui Iulian că încă e gay. Iulian, încă ești gay. Vă rog eu din informații despre companiile aeriene și despre cum se pune problema acum. Nu vă luați nimic, nu vă cumpărați bilete, nu vă gândiți voi că în decembrie pot să plece la mama dracu. Așteptați. Oamenii care câștigă din această situație sunt oamenii care cheltuiesc puțin bani în perioada asta. Nu se mai pune problema de făcut bani pentru noi oamenii normali. Se pune problema de cheltuit cât mai puțin. Cu toții vom pierde din treaba asta, cu toții vom avea niște losuri măricele, zic eu. Ideea este să încercăm să le minimizăm. Eu ne-am luat Israel pentru la anul martie același preț. În iulie avem ceva în delta Dunării. Eu cred că se va putea călători intern. Se va putea călători intern, ușor treaba asta. Deci gândiți-vă să călătoriți în România, gândiți-vă să călătoriți în UK, dacă sunteți în UK. Eu mă gândesc să călătoresc prin Columbia. Nu luați în calcul, crezi că se va putea în Columbia anul ăsta? Să veniți în Columbia nu o să se poată veni nicăieri. Nu reprezintă prioritate vaccinul pentru ceea ce vorbim noi acum. Vaccinul este bun înainte de a te îmbolnăvi sau dacă te-ai îmbolnăvit și ți-ai revenit și vrei să faci vaccinul ca să nu te mai îmbolnăvești. Da? Deci vaccinul nu este neapărat cel mai important lucru. Cel mai important lucru este de testarea rapidă. Când o să apară test la un preț accesibil, care îți zice în 3 ore dacă ai virusul sau nu, atunci lucrurile se vor relaxa. Nu veți putea pleca absolut din nicio țară în nicio țară. Ascultați-mi pe mine aici cât se poate de clar. Bine, nu știu la anul ăsta, dar în vreo 3-5 luni de zile asta se va întâmpla. Deci, repet, nu pot guvernele să vină să spună ție, domne, încă un an de zile în carantină. Nu funcționează așa. Tu încă vorbești de testare masivă? Da. Este bine să optimiști, doar o pandemie nu ține câteva luni. Corect. Și nu e vorba de faptul că avem avantaje mari că avem pandemia acum și că nu avem acum 30 de ani. Avem avantajele date de faptul de tehnologie, care tehnologia în ultimii 20 de ani a evoluat cel mai mult. Da? Pe lângă treaba asta e o altă problemă. Ai mulți oameni care se mișcă în perioada asta decât acum 30 de ani. Ai mulți oameni care își bazează întreaga existență pe libera mișcare, chestie pe care acum 30 de ani nu o aveai. Vă mai zic ceva ce se va mai întâmpla, o chestie. După această perioadă, nu va mai exista călătorit low budget. Și dacă mâine o să apară vaccinul, mine tot o să dureze, o să apară păreri pro și contra. Deci nu, gândește-te chiar dacă toată planeta avea vaccinul, chiar dacă sunt unii care nu se ceartă pe vaccin, dar toată lumea e de acord. Păi cât ajunge ai 7 miliarde de oameni? Să spunem că tu dai vaccinul la 1 miliard. 1 miliard de oameni, cât minute? Stai 2-3 minute, 5 minute să faci vaccinul. Sunt 5 miliarde de minute, da? Luați și înmulțiți și împărțiți treaba asta câte unități de vaccinare, câte spitale trebuie să fie abilitate pentru așa ceva. Deci nu, când zice apare vaccinul, nu e ca în film, a apărut vaccinuați și mâine ești bine. După ce apare vaccinul, v-am zis într-un video, în România, o luăm cât se poate declara în România, da? Să zicem mai 20 de milioane de oameni, dintre care 10 milioane vor să se vaccineze. Stai 5 minute la fiecare, înseamnă 50 de milioane de minute. Da? Câte unități de spitale în România? Câte spitale sunt în România? Sunt 200? Sunt 300? Câte ai? Da? Ia 50 de milioane de minute, împarte la numărul de spitale și o să vezi exact unde ajungi. În momentul în care apare vaccinul, ascultați-mă puțin, când apare vaccinul și apare la farmacie și poți să ți-l faci tu singur, îl fac o chestie din aia simplă pe care ți-l bagi aici, așa stai tu singur, este self-made, atunci o să fie altceva. Exact, pe lângă faptul că îți trebuie timp pentru testare, trebuie să iei să testezi, nu știu, 100.000 de oameni, da? Să vezi exact care sunt efectele adverse. Că dacă tu faci testul și vezi că vaccinul te salvează de COVID, dar îți dă cancer sau nu știu ce alt căcat te creează, nu o să-ți convine să-l faci. Deci, pe lângă faptul că acum ai oamenii care zic nu vreau să-l fac, vor să ne controleze cu chipuri. Bă, ați observat că ăștia care comentează la faza cu chipurile că vor să ne controleze și să vadă unde suntem, sunt ăștia care au cele mai simple și cele mai neinteresante vieți?
toți oamenii care vin și zic vor să mă controleze sunt ăștia care se duc de acasă până la farmacie și până la piață cel mult. Și le e frică că guvernul îi controlează pe ei să vadă unde sunt. Ok, oameni normali, cu succes, cu afaceri, cu astea că le e frică lor că îi urmărește cineva. Nu, frate. Ștefan, nu știu, cât vrei tu. În Beijing sunt 0 cazuri. Sateliții lui Elon Musk, nu am uitat. Și că vaccinul va fi scos de... Da, bine, sunt multe informații. Deci jignești toți cei cu o viață simplă. Nu a jignit nimeni, pe absolut nimeni cu o viață simplă. V-am spus că se poate declara că oamenii cărora le e frică de privacy concerns sunt oamenii care în principiu au cele mai neinteresante vieți. Da? Dacă guvernul vrea să te urmărească pe tine, poate să o facă chiar dacă n-ai telefon, chiar dacă nu ți-ai făcut vaccinul, te urmărește și asta e. Ok, vreau să vorbim despre călătoritul low budget. Acum nu vorbim de oamenii care călătoresc low budget din punctul meu de vedere, o singură persoană, înseamnă undeva la 550-600 de dolari pe lună. Sunt oameni care pot să călătorească prin Asia și se poate călători cu 600 de dolari pe lună. Într-o situație de urgență, eu pot călători cu 600 de dolari pe lună, în 2 persoane putem călători cu 800 de dolari pe lună. Da? Deci se poate. Chestia asta nu va mai exista. Cel puțin pentru un an jumate. Dacă virusul apare acum 30 de ani, rupea pământul în două. Corect, era altceva. Acum avem informația care reprezintă și o parte bună și o parte rea. Avem informația pentru că eu pot să mă uit în timp real să văd ce se întâmplă în Indonezia, dar în același timp sunt o grămadă de oameni care vin și care postează orice fel de tâmpenii, orice fel de informații, că e plin Facebook-ul de, cum îi zice, toate lăbărelile, toate, că ne urmăresc, că ne omoară, că chipuri, că ne chipuri, că 5G-ul, că ăia fac, că nu știu ce. Cum crezi că va arăta viața după COVID? Viața va arăta ca și înainte, ușor, ușor, ca înainte. Lucrurile își vor reveni la normal. Uitați-vă că am trecut de pragul, am trecut de pragul ăla super nașpa. Am atins un platou. Este încă un platou foarte înalt, dar l-am atins. Nu mai e creșterea pe care o aveai acum 3 săptămâni. Robert are dreptate. Acum 30 de ani nu ajungea virusul. Ba da, ajungea și acum 30 de ani, dar nu se crea atât de multă panică. Situația era la fel de nasoală, doar că nu se crea la fel de multă panică. Asta se întâmplă acum 30 de ani. Metode de făcut bani. Bă, știți care e chestia? Acum când discutăm despre metode de făcut bani, mai ales dacă vorbești despre YouTube, o să fie complicat de tot. Da? Eu nu sunt de acord cu niște chestii pe care le-au spus cei de la Hi-Hui acolo, vorbeau de ce funcționează. Că a zis la un moment Ion sau nu știu ce, că e CPM-ul 1 dolar și 20 de cenți. Nu e nici pe... În principiu CPM este acolo e ok. Atât cât la faza cu YouTube-ul și la cum se calculează treaba asta, nu că au greșit, au făcut o estimare și o citire cât se poate de normală pe care am făcut-o și eu acum 2 ani de zile. Dar atunci am înțeles alte lucruri și m-am prins puțin altfel de cum se pune problema. Îi beau în ultimele bodegi mizerabile. Da, deci toți oamenii cărora le e frică de control sunt oamenii pe care nu ar vrea să-i controleze nimeni. Situația nu era nasoală pe acum pentru că nu era panică. În opinia panică ne omoară acum, nu virusul. Da, exact. Exact, așa e. Eu cred că o să fie o problemă cu populația din lume. Ce înțelegeți cu probleme? Virusul ăsta nu e făcut ca să omoare 1 miliard de oameni. Nu există nici 100 de milioane, nici 50 de milioane probabil. Nu e. Deci virusul nu e pentru așa ceva. Virusul ăsta nu are capacitatea să facă treaba asta. O să arate și înainte de criză. O să arate lumea la fel ca înainte. Stați liniștiți, o să fie. Nu o să fie acum. O să fie într-un an, 2. Omenirea trece peste chestiile astea. Suntem destul de inteligenți și destul de pregătiți. Și în principiu suntem conduși de oameni inteligenți în mare parte. Da? Suntem conduși de oameni care poate sunt rău intenționați. Unii dintre. Dar oamenii care ne conduc, în principiu, sunt inteligenți sau sunt mai inteligenți decât înainte, pentru că tendința umană este către evoluție. Din punct de vedere al inteligenței, din punct de vedere al măsurilor, din punct de vedere
Repet, asta trebuie să o raportezi și la numărul de oameni pe care îl avem, știți? Vezi Trump. Asta este o glumă bună cu Trump. Uitați-vă frumos la ce a făcut și ce nu a făcut Trump și uitați-vă la politica pe care o are Trump. Deci consider că ai dat falimentul după toată treaba asta? Nu înțeleg. Faliment la ce haralamb e corectul? Mai ales Iohan e super inteligent. Că voi spuneți că președintele unei țări nu e inteligent, asta este părerea voastră. Voi ce nu înțelege este că președintele unei țări este un om care e acolo 4-5 ani de zile. Țara respectivă nu este condusă de președintele țării respective. Sunt oameni care sunt în spate și care iau aceste decizii cu mult înainte ca președintele să vină acolo. Șeful într-o țară nu este președintele, mai ales în România. Șeful într-o țară este prim-ministru. Președintele are cu totul și cu totul alte prerogative. Doar în România există treaba asta că președintele e bossul. Chestie care a fost oarecum instaurată de domnul Băsescu, pentru că Băsescu și-a autodepășit prerogativele. Da? La fel a făcut și Iliescu în anii 90. Un președinte pe care l-ai avut și care s-a lovit și s-a luptat cu sistemul și nu a reușit, nu a înțeles cum să se bată cu sistemul, a fost Emil Constantinescu. Acolo a avut un președinte care nu avea nicio fel de legătură cu guvernul. Da? Era altceva. În America au ajuns la 1 milion de cazuri. Da, e normal. America are 330 de milioane de oameni. Orban e super inteligent. Nu mai voi calificați astea din măsurile pe care le vedeți. Inteligența unui om nu se calculează așa. Numai experți în România. Salut, salut! Cătălin Șoacă, ai văzut declarația Ministrului Educației, dar se dau examene naționale, iar restul claselor nu se întorc deloc la școală. Nu înțeleg discriminarea la ce e. Explică ca să înțeleg. Mereu vor fi victime colaterale, eu zic că totul e target economic. Vezi companii, farma sau petrol. Tot timpul, știi care e chestia, Andrei? Ideea este că e foarte greu să-ți dai seama dacă e conspirativ sau dacă e targetat. Ideea este că chiar dacă nu ar fi targetat, o situație în care toată planeta este în complete lockdown afectează orice fel de sector al economiei. Că este gândită treaba sau că nu este gândită treaba, contează mai puțin, contează ce se întâmplă. Ai avut problema și avem problema cu petrolul acum, care în mod normal un băț spune petrolul, să spunem $1 pe un leu pe baril, când tu nu ai voie să ieși din casă, nu te oști cu absolut nimic. Și ce se va întâmpla? Se va întâmpla, de exemplu, cum e la avioane. Nu știu dacă știți, dar companiile aeriene mari ce fac? Negociază prețul pe baril cum îi zicem, pe baril de combustibil, negociază din timp. Ei zic, doamne, pentru 3 ani de zile vreau să plătesc 1 leu pe litru. Facem așa o idee. Ce înseamnă chestia asta? Înseamnă că, în mod normal, prețul este 1,3-1,4 lei și ca să se acopere de oscilațiile prețului, negociază cu tine și zic, doamne, vreau $1 pe, nu știu, pe litru de kerosen, să zicem, da? Ce se va întâmpla? În momentul în care prețurile scad foarte mult, cum s-a întâmplat acum, nu vă gândiți că companiile aeriene cumpără prețul de kerosen la cât e acum, în niciun caz, pentru că tu ai contract. Și acel contract te bazează pe tine, te salvează pe tine de acele oscilații care în mod normal sunt în sus. Da? În momentul în care ai o criză mondială și prețul s-a dus în jos, nu te gândi acum că se duce cineva și cumpără prețul de baril la minus $30. Că erau o grămadă de oameni care ziceau, domne, că acum costă minus $37. Nu e adevărat, nu costă atâta. Ce vreau să zic că este că îi costa mai mult să mențină platformele petroliere în ocean decât banii pe care îi luau pe combustibilul pe care îl vindeau. Corect, cine merge cu avionul acum? Asta este combinația. Cine merge cu avionul poate să fie... Degeaba vin și se pun biletele $5 dacă tu nu poți să mergi nicăieri. Deci discriminarea în clasele terminale și restul clase. Deci eu trebuie să mă întorc la liceu, restul combinația asta. Nu ai cum să faci. Dar rup gramatica în 15. Păi dacă rup gramatica în 15, rup știți, e fața aia în 12 și taci. Unde ești acum? Ia uitați. Să vedeți. Da, eu cred că o să stau aici până în restaurantele și barurile, mall-urile sunt închise în România. În cât timp crezi că trebuie să se deschidă? 6 luni de zile. În 6 luni. Dacă moare Kim Jong-un, așteptați până să moară Kim Jong-un, că momentan nu știm nimic. Poate să stai izolat omul de virus. O chestie normală. Stați puțin, hai să nu luăm chiar așa. Nu vor putea asigura un regim alimentar pentru toată populația. Da, știm, această situație a făcut și mai mare diferențe dintre clasele sociale. Sunt și mai mari diferențele. Cine era sărac înainte va deveni și mai sărac. Așa se întâmplă în momentul în care ajungi într-o situație de catastrofă, cum e acum, știți.
Zi sincer. Sincer ce? În ce țară? Columbia, vizitează Grecia și compară cu Filipine. Da. Mai sunteți din ăștia care apăreți așa și nu vă... Boz, eu dăm bacul și nu am mai făcut școală de 3-4 luni până la momentul examenului și stilul nostru învățământ e super bad și majoritatea elevilor au nevoie de meditați pentru a lua bacul. Bă, știți care e chestia? Faptul că vouă vă e frică de bac este vina voastră, frate. Este vina voastră. Bacul este un examen de căcat pe care orice prost ar trebui să-l treacă. Mai dă un pis, dar mă se treabă. Toți vorbiți de bac ca și cum ar fi, nu știu, olimpiadă. Este bac, frate. Este bacalaureat. Este un examen de cultură generală care să arate că tu, prin cei 4 ani de liceu, ai trecut și că ai înțeles cât de cât. Nu că nu ești prost făcut grămadă. Faptul că vă e frică de bac înseamnă că nu ați făcut nimic la școală, frate, și vă zice unul care a rămas cu origine de o grămadă de ori, vă zice unul care nu s-a ocupat de școală. Dacă te pui acum la tine frumos în casă și ții cărțile alea și studiezi 4 ore pe zi, o oră la fiecare materie sau 5 ore în funcție de câte materii ai, frate, zic că o să iei bacul lejer cu peste 7. Dacă ție frică de bac, de ce îți trebuie ție? De ce îți trebuie ție atunci facultatea, bă, băiatule? Că asta e problema pe care o aveți în România, în pula mea. E 500 de euro pe an. E 500 de euro pe an facultatea. Orice handicapat se poate duce la facultate, bă. Bacul nu este un concurs. La bac toată lumea te poate ajuta. La bac, dacă unul vrea să-ți sufle, poate. La examenul de la examenul de admitere este altceva. Terminați cu bacul, frate, vă e frică de bac. Atât de jos sunteți din punct de vedere cultural. Dă mă, este de treabă că la bac citești în 2 luni de zile, dacă te apuci de acum zi de zi și faci tu acasă 5 ore pe zi, ai trecut bacul. Mi se pare rușinos să te gândești, domne, nu iau bacul cu 5. Deci sau cât e 6 nota minimă, nu poți să iei 5 la o materie, dar trebuie să fii media 6. Așa era acum 15 ani când am dat eu. Dar vorbim, e o persoană care iar nu și am început și m-am pregătit, frate. Am început să citesc și am luat 8,92 la bac. O persoană care nu s-a pregătit deloc de bac. O persoană care nu se pregătea de școală, eu rămăsesem cu origine la istorie în clasa 12 de pe un semestru pe altul. Mi-era frică că nu intru în bac și pana mea a luat, nu știu, 8,20 la istorie după ce am învățat. Deci m-am dus și am învățat și nu pot să zic că m-am rupt. Și pe am luat și 9,40 la admitere la facultate. Pe vremea ta se copia. Nu e adevărat, frate. Eu îți spun că nu am copiat. N-avea niciun sens să te pe tine acum după 15 ani. Eu nu am copiat de nicăieri. Da, am dat franceză oral, am luat la franceză tot așa vreo 8,70, 8,90, nu mai știu. Am luat la română mult, la română am luat vreo 9,60. Am luat la istorie la notă bună, nu mai știu toate notele. Uite, o să caut la un dată diploma și vă arăt. Eu am învățat o oră la 3 materii și am luat media 7 la bac. E sub nivelul culturii generale. Exact. Nu e vorba de bac, e vorba de faptul că trebuie să dau în condițiile în care celelalte clase... Și ce te interesează pe tine? Care e problema? Ce te fute pe tine grija de ce fac ceilalți? Dacă pe tine te lasă să dai bacul, du-te, frate, și dă-l. Că termin mai repede. Vrei să dai când? Peste un an de zile? Fii fericit, dă-i în pizda măsii pe restul. Ce te interesează pe tine ce fac aia de clasa 9 sau de clasa 10? Are o relevanță ce face aia de clasa 10? Pe tine te-a pus, tu trebuia în mod normal oricum de cum e situația. Știți care e chestia? Cum faceți mulți dintre voi? Ziceți că la școală e un căcat și că oricum nu vă învață nimic, iar acum că nu vă uceți la școală spuneți că nu poți da bacul că nu sunt pregătit. Mai ai timp, frate, ești în aprilie, dar mai ai 2 luni de bine, nu mai e chiar așa mult. În fine, ideea este că tu până acum ar fi trebuit să fii pregătit cu bacul. Bacul nu e o surpriză, da? Dacă tu acum 2 luni de zile când ai văzut că apare problema cu coronavirusul, te-ai gândit că bă, gata, nu mai dăm bacul, hai că nu mai învăț și stau și mă joc League of Legends toată ziua, aia e problema. Dar dacă te pui de acum și studiezi și înveți ca lumea o lună jumate sau 2 luni cât mai sunt până la bac, poți să îl iei, că nu vorbim să iei nota 10, da? Dacă tu zici acum, domne, că nu e corect, dar nimica nu e corect în lumea asta. Nu e corect că oamenii sunt săraci, nu e corect că oamenii să moară de foame, nu e corect nimica. Ăștia care spun că atunci se copia, astea care nu l-au dat și nu știu cum e. S-a copiat, se va copia mereu. Exact. Chestia cu bacul e că materia e depășită și nu atrage cu nimeni. Dar nu e vorba să atragă. Bacul nu trebuie să te atragă. Școala nu atrage pe foarte mulți oameni. Este o chestie pe care trebuie să o faci pentru că vrei să nu devii măturător pe stradă. Asta nu înseamnă că a fi măturător pe stradă e o chestie nasoală. Înseamnă că tu nu vrei să devii măturător pe stradă. Tu vrei altceva. Că pe tine te atrage materia, că ți se pare ție, domne, materia mi se pare ok, dar nu-mi place. Nu, frate, aia e regula, nu trebuie judecată, nu trebuie negociată. Aia e regula, aia o respecti. Repet,
Vă spune un om care nu a terminat o facultate, vă spune un om care nu mă expun unor riscuri. Să te duci la BAC, corect, dar probabil că se va ține cont de chestii legate de distanțare socială. Se va ține cont și nu o să fie chiar așa de nasol. Dacă vă e frică de BAC, admiterea la facultate o să fie de 400 de euro. Bine, dacă vreți să dați la o facultate ca lumea, dacă vreți să dați la, nu știu, Universitatea Greco-Catolică sau ce dracu sunt alea unde te duci și intri cu unul, asta e altceva. Sau căcat. Depinde acum de așteptările pe care le are fiecare de la viața pe care și-o prefigurează, da? Am învățat cu înainte de BAC și la 9 la română. Da, mă, eu am dat BAC-ul cu un an înainte până să se bage cam spre veghere, altfel nu l-am. Am avut noroc. Bun an. Sunt și mulți oameni care au avut noroc. Ideea este că când te ocupi de BAC, trebuie să te ocupi de BAC așa cum trebuie. Este un examen foarte, nu simplu, un examen căruia trebuie să-i acorzi atenție. Da, știu că te expui și ce vrei să mai stai un an de zile degeaba, te duci frumos la BAC cu mască, cu mănuși, stai frumos la tine în bancă, îți faci treaba și pleci, nu o să pățești nimica. Îți convine mai mult să mai stai un an de zile și să dai BAC-ul la anul, să mai pierzi un an din viață? Îți convine treaba asta acum? Să pierzi un an din viață, zic eu că nu o să-ți convine. Când o să ajungi la 40 de ani, nu o să-ți convine. Pentru că dacă tu pierzi un an din viață, știi ce se întâmplă? Dai BAC-ul la anul cu aia care vin din spate și o să dați mai mulți BAC-uri și o să termine mai mulți o să termine mai mulți liceul, o să intre mai mulți la facultate, o să fie mai mulți absolvenți de facultăți, la mai puține joburi. Îți convine treaba asta? Nu cred că o să-ți convină. Ca în momentul în care ești de pe băncile facultății să mai fie încă 100 de mii ca tine. Da? Să mai fie încă 100 de mii ca tine și joburile să fie limitate. Deci eu zic, dacă vă puteți termina studiile și dacă le puteți continua, continuați-le, frate. Continuați-le cât puteți. Cât puteți voi de mult. Terminați tot ceea ce faceți acum, pentru că vă va aștepta, pentru că o să se creeze niște probleme mari și o să aveți un influx puternic, extrem de puternic de studenți, de elevi care vin din spate și o să fiți mai mulți pe aceleași locuri de muncă. Eu sunt deja bătrân, nu mai am întrase bine. Eu sunt bătrân, altfel, dar bătaia mare pe locuri de muncă și pe locuri de muncă bune, bătaia mare e a voastră. Vă te urmăresc de mult. Am evaluarea națională. Respect. Felicitări. Congrats. Deci vă rog din suflet, din situația asta iese ăla care știe să-și minimizeze cât mai mult pierderile. Fiți deștepți la treaba asta. Fiți deștepți, uitați-vă în jurul vostru la ceea ce se întâmplă, dar deciziile luați-le voi. Dacă îți dă șansa să dai BAC-ul într-o lună și jumătate, în loc să stai pe live, să te uiți la mine, du-te, ia cartea, apucă-te și învață. Altă discuție, că BAC-ul e de ajutor sau nu. Dar nu trebuie să stai să discuți dacă BAC-ul te ajută sau nu. Tu trebuie să-l dai. Bacalaureatul nu este un examen pe care să stai să-l discuți. Dom'le, dar merită să iei BAC-ul sau să-l dai BAC-ul? Nu e un examen filozofic BAC-ul. Este un examen pe care trebuie să-l treci. Atâta te interesează pe tine. Că ți-e util sau că nu ți-e util, o să vezi tu după. Dar dacă ți-e frică de BAC și nu-l iei, îți zic eu că nu o să faci nimic în viața asta. Pentru că nu știi să citești, nu știi să vorbești, nu știi să analizezi un text, nu știi, ai șanse maxime să te alături analfabeților funcțional ce există în România. Deci nu discutăm despre utilitatea BAC-ului, trebuie să-l dai și punct. Nu vrei să-l dai, pune altceva în loc. Ăștia care nu vreți să dați BAC-ul sau care vă luați de BAC, puneți ceva în loc, faceți ceva, are mama un magazin, aveți ceva business-uri. Poți dau și mâine, e vorba doar de riscuri și atât. Atunci dacă e doar de riscuri, te duci să-ți cumperi o mască cu FPP3 din ăla ca lumea, ți-o pui pe față, îți pui niște ochelari, ți-ai pus mănuși, te duci la BAC și asta e. Deci nu trebuie să-ți dea panică atât de mare BAC-ul. Nu e o chestie care să te sperie. Crezi că Cătălin ce bătaie pe locul de muncă, uite ce și nu găsesc să învăț să-l găsesc? Da, pentru că în momentul de față, în România, nu mai există meserii. Și o să vă explic de ce. Pentru că toți oamenii care sunt buni meseriași, ori au plecat din țară, ori lucrează în România și lucrează pe extraordinar de mulți bani, pentru că sunt foarte puțini. Da. Mai e o chestie la mijloc. În România, orice persoană are studii. Când toată lumea are studii, nimeni are studii. Când toată lumea are studii, nimeni nu știe să facă nimic, practic.
La BAC o stai singur în bancă, la BAC te duci, intri în clasă, astea 2 ore ți-ai dat examenul, ai plecat. Te-ai dus, ai dat examenul oral, ai plecat. Deci nu o să ai niciun fel de problemă la BAC, crede-mă că o să fii mai safe la BAC decât ești când te duci la piață. 100%. Deci eu vă spun chestiile astea, o să mă tund. Eu vă spun chestiile astea din punctul de vedere al unei persoane care nu a respectat regulile pe care le-a spus școala, nu a ținut cont. Ăștia cu studii superioare merg la vot. Asta e o aberație. Mark Palmer, dar ieși mă, jegosule, pleacă de aici. Eu că să am emoția probabil și o să mă încurc pe acolo. Mă, emoțiile o să fie peste tot. Este o chestie cât se poate de normală că ai emoții. E un examen, da? Dacă e un examen, e normal că sunt emoții. De asta e examen, de asta e făcut examenul. Acolo s-a ridicat starea de urgență? Nu, încă suntem. Pentru că fiecare țară, Silviu, alege anumite măsuri. Fiecare țară are... Nu a venit încărcătorul, frate. Deci de o lună de o lună și o săptămână a venit încărcătorul. Dar am găsit un electrician aici în un sat care mi-l face, care lucrează la el. Că s-a făcut o piesă de încărcător și o să mi-l aducă omul. Ieri sau ar fi trebuit să aducă ieri, dar mi-a zis că aduce azi sau mâine. Știm că o problemă la cardul Curve. Ce problemă cu cardul Curve? E mult mai trist să pierzi un an din viață decât să dai bacul acum. Deci, credeți-mă, ideea de a pierde un an din viață e mai nasoală. Mai merită să faci facultate? Depinde. Depinde de ce așteptări ai și de ce vrei să faci. Pe tine te-a ajutat facultatea? Da, pe mine eu consider că pe mine m-a ajutat facultatea. Crezi că nivelul de siguranță va scădea drastic, inclusiv? Cum adică va scădea? În ce sens va scădea? Corect, dacă vei să devii, dai bacoasă politician, ajungeai. Da. La noi că nu începe școala până în septembrie. Păi nu vi se pare normal? Voi când credeți că începe școala? Acum, în 2 săptămâni? Hai mă, frate. De o lună și 10 zile, tot aștept să-i dau un mesaj și asistenta i-a luat măsuri, mă mână la sfârșitul săptămânii viitoare, de o lună, țin și ce trebuie să fac? Nu înțeleg. Ce bune facultățile de poliție și jandarme și de alea sunt bune, da, alea sunt bune, pentru că îți găsești job pe urmă și găsești un job decent pe urmă. Alea sunt, chiar sunt ok. Alea sunt foarte, foarte, foarte decente din punctul meu de vedere. Nu te știu că nimic dacă e o numerizare de nimic, adică studii sociale limbi. Corect, corect. Dacă vrei, depinde foarte mult. Dacă vor fi tâlhării, eu cred că asta o să crească, da. Medicina nu o faci, să o faci din pasiune, vocație. Da, medicina este altceva. Te pup, salutare. Crezi că anul 2020 vom mai merge la școală, având în vedere că atunci o să avem al doilea val? Tu ce facultate ai făcut? Eu am făcut actoria, dar nu am terminat-o, dar eu cred că m-a așteptat puțin. View. Ce view super by the way, unde e? Aici, în Columbia. La noi acasă. La noi acasă. Cătrinul ca meseria și în domeniul electric știi destul de bine și am avut destule propuneri de a pleca din țară și nu am liceu să facultate. Păi da, dar tu ești un meseriaș bun înseamnă. Și exact ce am spus eu, ți-ai găsit ceva bine în România. Oamenii care sunt buni își găsesc în România. Acum, pentru că este penurie de oameni buni în România, în Congo nu e niciun caz, e fine day. Da, bine, ăștia care zic că domne în țara X nu e niciun caz, 10 ori pe PayPal de la Alexandru și s-a dus anunțul. Pe PayPal, mulțumesc frumos, Alex. Le mulțumesc tuturor celor care au donat pe PayPal. Nu pot să le fac shout-out la toți pentru că nu văd acolo ca să nu mi-ajunge timpul să citesc tot numele. Da, mai avem bani, cum să nu? Nu ai avut nici bolă tropicală prin aventurile tale? Nu. Niciodată.
Am fost norocos. Ce și de măsurile din Japonia? E ok. În Japonia e ok dacă nu mă înșel. Ce părere despre școlile profesionale? Sunt foarte bune școlile profesionale dacă vrei să-ți exerciți meseria după și dacă o faci cu pasiune și cu seriozitate. Și vede pe Vlăduț că ți-a dat pe pernă? Aici în spate Vlăduț. N-am înțeles, Dragoș, ce spui despre Cardio Curve. Adică că afară să iei droguri? Nu. Care a fost cu televiziunea? Nu vreau să vorbesc despre chestia aia. Boss, pui azi vlog nou? Nu știu încă. Cămătărie. Ce cămătărie în România? Regula comedia la purtare sau ai fost mai rebel începând să la Academie? Da, ar trebui să fie. Eu am obținut școala profesională operator CNC. Nu știu ce înseamnă operator CNC. Ce înseamnă CNC? Nu o să mă tund, o să vine și tunsul. Facem un vlog. Acum voiam să vă întreb, asta e întrebarea mea. Dacă ar trebui să mă tund, voi ce ziceți? Ar trebui să mă tund? Controlul calității. Aha. Am înțeles, da. India. Se moare cu COVID-ul acolo. Nu moare la căldură, mă. Uitați-vă că e pe toată planeta. Voi vă dați seama cum aș arăta eu tuns la zero? Sunteți nebun la cap? Știți cum mi-ar sta mie părul? Aș arăta ca Computer Numerical Commands. Nu control computer. Nu știu ce înseamnă. Zici că ești sus. Ieri Qatar 900 de cazuri. Nu la zero, mă, sunteți nebun. Nu mă tun la zero. Vedeți că o cercetare din Israel au că virusul moare singur după 70 de zile. Și eu am văzut știrea aia. Operator mașini cu comandă numerică, strunguri, freze. Ok, am înțeles. Stai cu mașina cu 3 până sus și apoi cu farfeca. Cât să dau? Practic aici îți dau cu 3. Să iau frumos să bag 3 până aici sus, nu? Și până de aici ușor ar fi interesant să fie fade, să fie un 1, 2 aici, nu? Așa ar trebui. Știu că parcă ai jucat la Steaua. Am încercat și eu să mă tun cu 3 și mă nevasta cu 2 peste tot. Nu, eu îi dau frumos, o să-i dau cu 3 și poate pe sus cu puțin 4. Tot așa cu mașina, să nu fie mult. Și barbă o dăm jos tot. 3, 6, 9, 12, ce? O să mă tun de vale. Da, o să vină vlog astăzi undeva pe la ora 19. Vă mulțumesc frumos că v-ați uitat la mine. Ieșim frumos acum, că mă duc afară să fac exerciții, mă duc să fug, că alerg frumos puțin pe aici
și fac flotări, fac o grămadă de nebunii aici în fiecare zi. Mi-am făcut un program de vreo 30-40 de minute de exerciții și ne vedem cu video. Cred că pe la ora 19, ceva de genul ăsta. La revedere, pa!